Salutare, oameni buni. Ce faceți? Salut, salut. Aici la un nou episod cu Andrei. Al doilea episod. Al doilea episod. Da. Pe mine mă cheamă Și Nebulos. astăzi ne jucăm Nebulos. Neonica. Hai, intru eu, da? Intru eu. Intră tu. Hai că am intrat. Sula pelat Când are telefonul dăm închis. 10 runde. Dacă pierdem în 10 runde, închidem filmarea. Ok, Andrei? Sula pelat, muștarul m-a mâncat. Ok. 10 runde. Mamă, ce skin are unul, bă, lasă-mă. I-am dat o bombă la unul. Și am primit o bombă. Ok, stați. What the fuck? De-abia aștept să mănânc. Ce? Stai să vezi, what the fuck? Să vezi ce skin are unul. Ce? Cel mai mare. Vreau că ești tu ăsta, că văd pe cineva split team. Ia uite, Nebulos, pe locul nu știu cât. Ce skin ai? Mai ce skin am, bă, ce skin am, bă, nici măcar nu știu skin-ul meu, bă, de. Hai în mijloc. Stai să... La pedat. Ia uite și pe la Luca. Bă, ce faci? Vreau pe tine. Ia, dă niște mâncări. Pleacă, stai că fac ping orca de go. Orca de go? Bă, tot pe serverul ăsta suntem. Da. Mi-a picat casca. Vino pe aici. Lasă-mi mie. Așa. Dă niște mâncare să-ți iau partea aia. Gata. What the fuck? Așa, gata. Îți dau eu ea. Da. Oh, fuck. Îmi pare rău. Am murit o rundă, mai am o rundă și închid filmare. Ok? Asta e. Ce? O rundă și închid. 8 runde. O rundă și închid filma? 8 runde, man. Uite. În lag. Oi, bo. Haide, bo. De cât o da? Da, tu crezi că mor de vreo 500 de ori? Profi. Stai că m-am dus cu speed-ul. După filme și un Minecraft. Ai, unde ești? Nu știu, jos. Jos? Da. Dacă vin și eu. Dreapta. Dar și nu știu, fanfara pe afară. Nu știu ce se aude. Sau se uite cineva la radio. Oh my god. Ce? Tu ești? Ce? Tu ești, mă, ăla. Ce? Bine, dacă nu ești tu. Ce, frate? Tu erai ăla cu numele ăla? Ce nume? Ba, tu erai, bă. Ce nume, bă? Nu știu, hai să dau fit. What the fuck? Tu ești ăsta cu numele Pu. Ce? E unul cu skin-ul tău și cu numele... Cred că ești la ce te gândești. Nu, mă, e unul... Și eu l-am văzut. Nu ești tu. Nu sunt eu, cu numele Pulă. Da. Și eu l-am întâlnit. Ce? Tu l-ai întâlnit? Uite că vă și pe Raluca aici. M-a mâncat.
ești în top. Dar și eu l-am întâlnit pe pulă. Crezi că nu m-am mâncat? O mănânc pe Raluca? Lasă. O las? Sau Îi nu? văd pe pulă. Fug de el. Fugi. Tu ești, bă. Eu sunt. Cum să fiu eu, bă? Uite, la el cum Eu râde scriu. acum. Nu-mi scriu eu numele ăsta în viața vieților mele, bă. Da, sigur. Da, că eu sunt prost. Ce, eu sunt prost. Oh, da, nu știu cum s-a întors treaba, dar eu l-am mâncat pe ăsta. Ce, pe cine l-ai? Bă, dar unde ești? Eu sunt jos, mă, în dreapta. Eu sunt pe locul 3 în top și sunt jos în dreapta. La mine mi-a dat crash. Yes. Jocul. Mi-a dat crash jocul. Eu crash. Sana, mă, pești. Nu, cum mi-am făcut asta? Vine vulcanul după mine, mă, help. Și nu mai pot să intru că e full. Eu nu mai de pe serverul ăsta. Că e la fix, e așa bun serverul. Opa. Bă, tu ești, mă, ăla. Ce? Genere și server. E lângă mine și face timp, da? Da, face timp. Nu. Normal că sunt lângă tine, bă, dar de ce? De ce vrea să facă? What the fuck? Să fugă? În ce top ești bun? Nu știu, dar tu mai ești pe ăsta? Nu, sunt pe altul. Pe alt server? Mamă, ce s-a speriat când a văzut că... Cine? Ăla. Ah. Bă, da, nu pot să... Nu știu, am locul meu aici, că nimeni nu intră aici. Decât ăla. Pe ăsta l-am prins. L-ai mâncat? Nu l-am mâncat. Ne-am băgat două pe o parte, două pe o parte. Bă, întorcește ăla, bă. Bă, am trecut prin linia aia verde. Da, și eu am trecut pe ăla. Poți să treci prin ea. Ce? Poți să treci prin ea. Am trecut. Bă, vine... Cine să te mănânce, bă? Ăla vine și te răspune. Și l-am mâncat. Ba nu, bă, dar fugi. Nu l-ai mâncat. Nu, așa rapid. Bă, știi cine e ăla? Știi cine e? Nu știu cine e. Eu sunt, bă. Ba, nu ești. Eu sunt. Da, da. Eu sunt, bă. Vino să vedem. Ia, dă-mi feed. E, da, e sigur că ești tu, bă. Să moare, mă, bă. Te mor? De ce te-ai băgat? Că nu te omoram. Da, eu spun să am numele ăsta. Asta vrea să facă timp când mi-a dat cu virusul. Sigur mă facem, da. Bă, mă, cacă-n creșul vostru. Sigur. Nu, ce? Cine te Iar mi-a creș. Da. Nu vezi, bă, că pula eram eu. Deci, nu, iar îmi zice pulin după altul. Acum, serios. Vino, că-s pe primul loc, man. Acum Nu pot. Bravo, bă, că ești pe primul loc. Da, felicitări. sigur mai sunt.
Haideți, mă, nene. Ia vină, mă, la mine. Ce? Stai. Și-a luat speed, bă. Te gândești la nu știu ce. Hai să vezi și. M-ai murit, bă. Nu, o să moară ăsta care mă ține pe mine. Să te gândești la nu știu ce. Ia vină, mă. Am zis și mie ăia care vrea să moară. Omoare. M-am mâncat. Te-a Ok. mâncat. Hai să primim și filmarea. Aia. Eu Hai, am vă fost salut. Adrian. El a fost Eu am Andrei. fost Andrei. Noi ne revedem data viitoare. Pa, pa.